Bine v-am regăsit! Astăzi vom vorbi despre infecțiile urinare în anotimpul rece, remedii naturale care să ne ajute. Aflăm amănunte, sfaturi utile de la doamna dr. Ruxandra Constantina, medic de familie, competență în API fitoterapie. Mă bucur să te revăd, Ruxandra! Și eu bine v-am regăsit, sănătoși! Sănătoși, voioși, sperăm. În perioada asta cu temperaturi destul de scăzute, cred că sunt tot mai multe cazuri de infecții urinare. Hai să discutăm un pic ce sunt ele, factorii favorizanți, la ce ar trebui să avem grijă astfel încât să încercăm măcar să le prevenim. În anotimpul rece, infecțiile urinare într-adevăr au o incidență crescută, în special la sexul feminin. Factorii favorizanți sunt în primul rând frigul și umezeala, cum am spus, poate o îmbrăcăminte neadaptată condițiilor atmosferice. De asemenea, sarcina, pre- și menopauza sunt etape favorizante din cauza dezechilibrelor hormonale care apar în această perioadă. Alți factori favorizanți sunt vârsta înaintată, persoane care prezintă o constipație cronică, diabet zaharat, care prezintă lichiaze, deci pietre la nivelul aparatului urinar, iar pentru bărbați hipertrofia de prostată la fel este un factor favorizant. Iar dintre cauze locale, atenție, o igienă necorespunzătoare locală, ca și practicarea de sex neprotejat și cu parteneri multipli. Ce ar fi de făcut, Ruxandra, în încercarea de a preveni apariția infecțiilor urinare? Iar dacă n-am reușit și deja apar manifestări, ce facem? Și să ne spui și ce ar trebui să ne dea de gândit. Ce manifestări apar? Da, în general, infecțiile urinare apar, cred că nu există nicio femeie care să nu fi dezvoltat de-a lungul vieții 1-2 episoade de infecție urinară joasă, pentru că infecțiile urinare cel mai adesea sunt joase la nivelul vezicii urinare, cistitele acelea, da? Sau dacă infecția ascensionează și ajunge sus la nivelul urinichilor, pot apărea pielonefrite. Simptomatologia de obicei pentru infecțiile joase este caracterizată de jenă la micțiune, durere, arsură la acest nivel, nevoie imperioasă de a merge la toaletă, urinăm câte puțin și des, cu un efort. Urina poate să-și modifice proprietățile organoleptice, să fie mai tulbure, să aibă un miros neplăcut. Iar dacă infecția este înaltă la nivelul urinicului, apar febră, frisoane, stare generală alterată, greață, vomă. Și nu e cazul. Deci de asta spun că orice infecție trebuie tratată încă de la început, corect. Și să știți că aproximativ 80% dintre persoane, în special femei, care au prezentat una, două, trei episoade de cistită, vor avea recidive. De multe ori nu se știe, deci nu există o cauză evidentă, nu există poate niște malformații sau o lichează la nivelul aparatului urinar și ele totuși recidivează. Și atunci trebuie să ne punem o întrebare. A scăzut imunitatea la acest nivel? Probabil, pentru că înainte erau foarte frecvente și acum încă sunt infecțiile urinare cu E. coli, dar au apărut infecții urinare cu Proteus, cu Klebsiella, care sunt niște bacterii, toate trei se găsesc normal în flora intestinală, dar infecțiile cu Klebsiella și Proteus de obicei apar la pacienți spitalizați și totuși am foarte multe cazuri de infecții urinare cu acest microb la pacienți care nu au fost nicio zi în spital. Deci trebuie să ne punem întrebarea ce se întâmplă, să căutăm factorii favorizanți, dar să ne creștem și imunitatea generală, locală și intestinală. Sunt trei factori deosebit de importanți. Păi hai să vedem ce avem de făcut legat de analize, de ce facem ca să ne creștem imunitatea, așa cum spunea, analize, tratament. Cred că hidratarea este foarte importantă. Sigur, exact. Deci în primul rând hidratarea constantă de-a lungul zilei și cu atât mai mult hidratarea în cazul unei infecții urinare, pentru că bineînțeles, hidratându-ne corect, apa, ceaiurile pe care le vom bea, ajută la eliminarea bacteriilor, apă în primul rând, dar ajută foarte mult hidratarea cu ceaiuri care au efecte antiseptice, antiinflamatorii la nivel la nivelul urinar și aici vorbim de afin, merișor, iarbă neagră, coada calului, mătase de porumb, vișine, coz de cireșe și cu acțiune diuretică. Deci trebuie minim 2 litri în această perioadă. După care, cum am spus, atenție la igiena locală, foarte important,
combaterea constipației. Am spus că o digestie bună, un tranzit intestinal normal ne asigură o bună imunitate și previne tocmai aceste infecții urinare. Deci dacă aveți probleme cu constipația, cu tulburări de digestie, meteorism balonare, trebuie în primul rând tratate și acestea. Ne ajută Eurohelp-ul? Plantele care ne ajută sunt plante cu acțiune antiinflamatorie, antispastică, diuretică, foarte bune, care se pot lua concomitent cu medicația clasică sau doar ele, dacă nu apare o infecție evidentă, pentru că am uitat să spun, deci prima dată de la primele semne facem un sumar de urină și o urocultură. Poate să fie această simptomatologie cu o urocultură pozitivă și atunci vedem la ce este sensibil microbul respectiv și vom urma un tratament de 5, 7, 10 zile la recomandarea medicului cu antibioticul respectiv. Poate să fie însă simptomatologie de cistită cu urocultură negativă. Sunt multe cazuri. Și atunci nu mai este nevoie să luăm antibiotic și să mergem doar pe plante. Avem acest produs UroHelp care este foarte bun, conține plante cu acțiune antibiotică, antiseptică, cum este Golden Silu, astragalul, care ne crește imunitatea. La fel avem extractul de ghimbir și de turmeric cu efecte antiinflamatorii, antioxidante, vitamina C, la fel foarte bună pentru imunitate, extractul din scoarță de ulm roșu și de afin american, care se știe au acțiune antiinflamatorii, diuretică, antiseptică la nivelul căilor urinare. Și în același timp, demanoza se administrează concomitent cu medicația despre clasică sau naturistă despre care am vorbit. Demanoza este o monozaharidă care împiedică aderarea bacteriilor, în special a Escherichia coli, la nivelul peretelui mucoasei urinare și ajută la eliminarea acestor bacterii rapidă și este foarte bine ca în momentul când luăm să totdeauna după administrarea de manoză și chiar și a celorlalte plante un ceai diuretic, cum am spus, ceai antiseptic din plante, cel puțin 2 litri pe zi. Sunt și cazuri în care avem nevoie de antibiotic? Da, antibioticul va fi administrat doar dacă urocultura va fi pozitivă și ne va arăta ce germene se află și la ce este el sensibil, la ce antibiotic. Deci curele acestea de antibioterapie trebuie urmate judicios, pentru că o cură prelungită, repetată de multe ori, am avut cazuri, a avut efectele invers, paradoxal, a scăzut imunitatea organismului și organismul nu a mai reacționat la germenele respective. Deci totdeauna antibioterapia pe perioade delimitate de timp, totdeauna asociată și urmată de tratamentele naturiste cu plante și cu demanoză și cu o hidratare corespunzătoare, cum am spus, cu plantele cu acțiune antiseptică, diuretică, antiinflamatoare și antialgică la nivelul aparatului urinar. Și atenție, cum spuneai, și la cum ne îmbrăcăm, purtăm ceva călduros la nivelul picioarelor, nu prin casă, pentru că temperaturile rămân destul de scăzute. Absolut. Și afară când ieșim, în special pentru tineri, atenție, îmbrăcați-vă bine și acoperiți-vă și zona aceasta a spatelui, a rinichilor, pentru că totul influențează umezeala, frigul, modificările acestea rapide de temperatură favorizează apariția infecțiilor urinare, în special la persoane cu un teren sensibil, cu o imunitate scăzută, la persoane mai sensibile. Mulțumim pentru sfaturile date, Ruxandra, și te aștept să revii aici alături de noi. Vă mulțumim și vouă că ne-ați fost alături. Aveți grijă, vă doresc să rămâneți sănătoși, voioși. Pe curând vă aștept la Hello Sănătate TV. Numai bine!